Da, știu. Vezi, așa e lângă tu, la fel. Cum e, pudrim? Da. Nu știu, sunt la mea, dar... Nu știu. Dar nu știu de ce are. Dar putem noi să ne dușim de amul așa, nu ne mai sunați. Și apoi putrim străchinșii. Da. Și roade spate de avut în Moldova. Și
Pământul bun e meu. Bine, eu mai glumesc, aici stai. Așa. E bun așa? Plus clasă. Așa trebuie să fie. Un om trebuie să facă o fântână, să crească cochii, să fac case. Eu am avut de tete. Fântână am făcut, cochii am avut, casă ne-am făcut, dar acolo sunt împlinite. Când și la biserică, când și în cor, de mulți ani. Am lucrat la spital și apoi acolo avem corul nostru de la spital. Cântăm dinspre viață, dinspre sat, dinspre natură, dinspre și de jele, și de scârbă, și de bucurie, și pe celea. Fietele s-au dus, băietul e aici în sat cu mine, dar e acolo, lângă, la deal de festival. Trăiește el, are casă mare, are bună, are doi băieți, unul e în America, în Miami, unul e în Franța. Ne pot, dar fetele n-au copii și la Moscova amândouă. Trăiesc singurică. Ba, dar plus că este televizorul, dar dacă n-ar ști televizorul, nu știu ce mai faci. Așa e cămeșă de moarte. Când m-ai murit, mă îmbraci cu dânsă. Și apoi, ca acestea sunt prosoghele făcute ca să... Când mori, aduc steaguri, aduc cruci și apoi, ca le legi câte un pietic de acestea. Și ca am făcut mai de multe feluri. Asta e o satisfacție, o frumusețe, o dragoste. Ca e o dragoste față de om și al care e l-ai legat cu un prosob, așa, cu o horboțic, așa. Și mai este mai frumos ca satul în care te-ai născut. Și eu n-am fost nicăiure din sat, eu n-am ieșit deloc. Și așa că satul e tot povestea mea. N-am fost nicăiure în altă parte. Frumoasă. Noi amintiri foarte multe avem din casa noastră, dacă suntem 10 copii, vă dați seama. Ne punea la masă și dacă dimineața mai ales vara și era părpâria mare, la o, numai lingurile s-auză cu poc, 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 dintr-o linguri mare. Și tata vede că când noi ne-am certat, începem a certa, punea sare în părpâria cu lapte și asta era toată bătaia noastră. Nu pune mănuță. Pune. Pinică. Învățat cărbuna ca să și să și ecologic. Dar nu îți duc să cumpere pachetele de... S-a pus întrebarea, s-o vindem ori s-o vindem? Zic, nu vindem casa pentru că la bătrâniță, dar la țară venim, ne întâlnim cu toții și ne place. Eu vin aici, mă relaxez de la lucru
Sâmbătă și duminică aștept, parcă mă duc undeva la odihnă. Măcar că mușesc aici, dar e plăcut. Tata ne-a învățat așa. Vreți să trăiți? Mâncați-o bucăți pe pâine albă și cu unt, trebuie să mușiți. Să nu vă rușunați nici de un lucru. Omul sărac e cel care nu are mâini și picioare sau nu vede. Nu e cel care nu are bani. Și nu mai sunt părinți aici, dar oricum fac ceva, grădină prășesc, oricum parcă îmi pare că este și tata și mama și fratele trei au decedat aici. Asta e cel mai trist, că ei nu sunt cu mine. Dar când mă doare sufletul, eu îmi buchet de flori și mă întâlnă cimitir la dânș. Can I speak? So rare, right? Hai pune aici, acum s-a stat. Ia uite, vin aici. Gata, nu-ți mai spargi de-am. Alina? Maybe Mr. Bodiano explain you what we find there. Wild. Is it a beverage? Wild. So we're staying here and working on this. No. Let me see where it filled it real quick. Yeah, okay. Did they have the same glasses as my boyfriend? Oh, yeah. Then I got it's more diamond. You need? Well, for when they paint the flames, so yeah. It's not so high. Want some orange? I'm just going to continue with me, but whoever turns in orange and red, I'll turn the card over here. Like the flames could go down lower. Okay. You want to put some paint in there? Mm-hmm. I need more paint. Like, there's like nothing there. Să
там тюки, стена такая. Там кто-то есть. А куда они? Вот они уже убежали. Вадим, а. Позвоните Алене, спросите про грабли. Thank you.
ты сиди в городе. Как девочки, ну ладно. Ну, женщины, ну, не бог.
De milenii locuit spațiu de povești, istoria Moldovei a vid ne-o povestești. De secole vechezi al patriei tezaur, în spiritul cărbunei încrustat cu aur. Zeița de cărbuna, zină de pădure, protectoare voinței bune. Zeița de cărbuna, simbol al frumuseții, protectoarea roadei și a vitalității. Cărbuna ne învață cum viața s-o trăim, mizind pe libertate, pe propriul tărim. Cinstiți se timp și carnici și etern uniți, mereu se facem echitate pregătiți. Zeița de cărbuna, zină de pădure, protectoarea libertății și a voinței bune. Zeița de cărbuna, simbol al frumuseții, protectoarea roadei și a vitalității. Ce trece-n viitor, din noi acu depinde, viața cu valori perene, ori a pus cu minte. Cert e cât va fi pe lume raiul la cărbuna, vie inima Moldovei, viva-n totdeauna. Zeița de cărbuna, zină de pădure, protectoarea libertății și a voinței bune. Zeița de cărbuna, simbol al frumuseții, protectoarea roadei și a vitalității. De milenii locuit spațiu de povești, istoria Moldovei a vid ne-o povestești. De secole vechezi al patriei tezaur, în spiritul cărbunei încrustat cu aur. Zeița de cărbuna, zină de pădure, protectoare voinței bune. Zeița de cărbuna, simbol al frumuseții, protectoarea roadei și a vitalității. Cărbuna ne învață cum viața s-o trăim, mizind pe libertate, pe propriul tărim.
fericit.